Vorbind despre reforme, într-o societate democratică, la urma urmei, totul decide cetățeanul prin vot. Dacă satul X dorește să-și păstreze școala nereformată, așa cum este ea, să o facă. Important este tot el să o finanțeze. Însă la noi educația e garantată de stat. Asta înseamnă că statul, guvernul central finanțează educația și guvernul, într-o anumită măsură, poate impune reforme. Văzusem numai de mult un reportaj când părinții refuzau să-și dea copiii la școală, de atât că ei nu vor transport școlar. Uite, nu vor și gata. Cu regret, cu acești părinți n-a vorbit nimeni să le explice care sunt așteptările. Ce doriți ca copilul dumneavoastră să facă? Sau văzusem o fetiță care spunea că are examenele de absolvire a gimnaziului și vrea să le susțină în gimnaziu. E datoria părinților, cadrelor didactice, datoria noastră tuturor să-i explicăm fetiții și tuturor elevilor. Viața nu se termină cu examenul de absolvire a gimnaziului în satul tău. Ce-i să faci mai departe? Unde-i să te duci tu dacă nu ți s-a predat limba engleză sau franceză sau germană? Unde-i să te duci tu dacă 40% din absolvenți n-au dat bacul? Prin urmare, reformele într-un fel sunt impuse de guvern, sunt impuse. Și evident că instabilitatea politică câteodată naște și speranțe că poate reformele vor fi, să zic așa, reprogramate, modificate. În opinia celor care lucrează în domeniul educației, este clar, reformele trebuie continuate și eu sunt sigur că ele vor fi continuate. Dacă ne dorim o viață în Europa, noi trebuie să pregătim copiii să fie competitivi. Nu numai, mă scuzați, să spele podelele în Europa, dar să lucreze și în instituții de învățământ, instituții de cercetare, la fabrici și așa mai departe. Aderarea la Uniunea Europeană presupune că ne reformăm și noi, ne reformăm școala și că avem așteptări mai mari. Nu ne limităm viața noastră la mica noastră grădină care o avem, mica parcelă de pământ sau cele câteva zeci de oi pe care le creștem. Nu! Ne pregătim să activăm într-o lume modernă. Nu trebuie să schimbăm cursul reformelor.